Salut, sunt gazda dumneavoastră, psihologă Elena Harbour, iar astăzi, după cum am promis în emisiunea trecută, vom vorbi despre cea de-a treia dintre triadele consimțite actual, și anume triada luminoasă. Dacă am avut triada întunecată și triada întunecată vulnerabilă, trebuia să avem și o triadă luminoasă. Este vorba despre acele caracteristici de personalitate care sunt în polaritate, respectiv sunt pozitive. Nu sunt caracteristicile negative pe care le întâlnim la cele două triade întunecate, ci sunt caracteristicile pozitive în opoziție. Pentru că avem și astfel de oameni și pentru că vrem să acordăm atenție și normalității și pozitivității. Nu există doar negativitate, nu există doar boală, nu există doar tendința de a face rău. Există și oameni care au trăsături pozitive, bune. Aș putea să zic că este oarecum interesant faptul că această triadă luminoasă nu presupune existența neapărată a empatiei. Deși trăsăturile de personalitate sunt pozitive, manifestarea lor nu necesită neapărat prezența empatiei și ca atare poate să existe persoană sau persoane care să aibă trăsături din ambele triade, și din triada întunecată și din triada luminoasă. Dar să vorbim mai întâi despre ce înseamnă triada luminoasă. Este împărțită în trei dimensiuni: kantianismul, umanismul și încrederea în umanitate în prezent. Kantianismul are ca principii tratarea oamenilor ca scop în sine, nu ca obiecte de folosit. Exclude această posibilitate și tratează oamenii ca fiind importanți, semnificativi ei în sine, ca personalități, ca ființe vii. Interacțiunile dintre oameni sunt bazate pe grijă, atenție, compasiune și iubire. Arată respect profund față de demnitatea vieții umane, funcționează pe baza principiilor eticii, sunt altruiști, caritabili, sociali, se preocupă de comunitate și acționează în interesul comunității, dar fără spirit de sacrificiu. Au limite clare și le impun, nu se donează pentru binele celorlalți. A doua caracteristică, umanismul, reprezintă o credință fundamentală în bine ca natură a umanității și că fiecare ființă are un potențial pozitiv și caută autodezvoltarea personală. Cred în capacitatea ființelor umane de a crește și a se dezvolta personal. Tind să vadă tot ce e mai bun în oameni, nu pentru că sunt naivi și nu văd ce se întâmplă în jurul lor, ci acceptă că există răul în viață, ci doar își doresc și oferă șansa de a fi bun. Sunt empatici, suportivi, creează și susțin relații semnificative pe termen lung. Și a treia caracteristică, încrederea în umanitate în prezent, se referă la omul care este acum. Îmbrățișează omul așa cum este acum. Are încredere în omul de acum, nu ce a fost în trecut, ci ceea ce este în prezent și își dorește și urmează să devină. Cred în binele și sinceritatea fundamentală a oamenilor și păstrează o atitudine pozitivă și optimistă permanent. Acești oameni dezvoltă o viață sănătoasă, satisfăcătoare și lungă. Contribuie activ
la binele comun, manifestă reziliență psihologică mult mai mare, au relații semnificative lungi și fericite, demonstrează succes și adaptabilitate, conduită etică și morală. Iată că această categorie a triadei luminoase demonstrează că există și oameni care au set mental pozitiv, structură de personalitate armonios dezvoltată. Pentru că structura de personalitate armonios dezvoltată presupune încrederea în oameni, iubirea față de semeni, empatia, altruismul, binele comun. Deși pare o utopie filozofică această triadă, este departe de a fi utopică, de a fi doar o idee, doar un concept. Majoritatea oamenilor sunt așa. Știu că, în general, vorbim doar despre patologie, despre lucrurile negative, despre pericole și vorbim despre ele pentru că sunt reale și avem nevoie să le luăm în considerare, să le luăm în serios ca să știm cum să ne protejăm. Dar cum să ne protejăm este vorba despre această triadă despre care am vorbit astăzi, ale cărei caracteristici se regăsesc în majoritatea oamenilor dezvoltați normal, care au avut parte de iubire, de atenție, de grijă și despre aceia care, chiar dacă n-au avut parte, totuși și-au dezvoltat-o pe baza caracteristicilor interioare pentru că au ales să fie așa. Nu toată lumea are parte de o familie iubitoare și fericită, susținătoare, conținătoare, așa cum ar fi normal să fie. Dar nu toată lumea din cei care nu au avut parte de astfel de familii au dezvoltat patologie. Nici măcar nu au dezvoltat acele trăsături de personalitate subclinice despre care vorbeam în cele două triade întunecate. Există posibilitatea ca și dintr-un mediu care nu este hrănitor, nu este ofertant, totuși să existe în interior capacitatea empatică care să conducă către o alegere în triada luminoasă. Există și se întâmplă și nu sunt puține cazurile. Majoritatea oamenilor au această capacitate. Tocmai de aceea, când vorbim despre sănătate și dezvoltare tipică, armonioasă, vorbim despre majoritatea oamenilor. Din păcate, patologia nu este izolată. Nu vorbim despre patologie ca și cum ar fi un caz la 2000 de oameni. Este mult mai frecventă, mult mai proeminentă și mult mai devastatoare și, într-adevăr, are efecte pe care nu le putem nega, nu le putem ignora și avem nevoie să ne protejăm de ele. Însă, majoritatea oamenilor au dezvoltare sănătoasă. Fie că au primit iubire, fie că și-au dezvoltat-o singuri ca o capacitate a lor internă pe care au vrut să o exploateze și au vrut să o dezvolte. Acești oameni chiar există. Nu este un vis. Nu este doar filozofie. Este realitate, este practică. Nu s-ar fi putut elabora triada luminoasă dacă nu existau suficiente studii și suficiente confirmări că acești oameni există. Sunt și sunt mulți. Și tocmai pentru ei este nevoia de informație, nevoia de educație, ca să oferim această șansă la dezvoltare armonioasă și la alegere cât mai multor oameni și în mod special generațiilor ce vor urma. Pentru că ceea ce noi ca adulți creăm în noi, transmitem mai departe. Felul în care noi ne manifestăm, dacă rămânem în neputință și renunțăm la capacitatea noastră de a acționa, dacă renunțăm la lumina din noi, la iubirea din noi, să nu o mai împărtășim, să fim suspicioși că putem să suferim, că ceilalți nu o să înțeleagă, că cine știe ce patologie o să întâlnesc.
Ne refuzăm nouă șansa și totodată creăm un impact în mediu că nu se poate altfel. Dar se poate. Și responsabilitatea ne aparține nouă, tuturor. Da, este foarte posibil să existe și să există oameni care au trăsături și din triada întunecată și din triada luminoasă. Este o combinație care are cel mai mult potențial și nu periculos. Pentru că atunci când există trăsături și din triada întunecată și din triada luminoasă, omul care le are este obligat să aleagă. Nu poate trăi în două lumi diferite, antagonice. Și atunci va alege la un moment dat una dintre ele și le va amplifica și le va potența pe acele caracteristici care aparțin acelei triade. Îmi place să cred și îmi doresc să cred că atunci când ai bine în tine, indiferent cât de mult ai fi rănit sau speriat sau abuzat și traumatizat, la un moment dat, în procesul vindecării tale, alegi triada luminoasă, alegi să fii acolo și alegi să depășești toate lucrurile care ți s-au întâmplat pentru o viață mai bună a ta și a celor din jurul tău. Pentru că îi impactezi pe ceilalți, vrei, nu vrei. Și niciun om nu este singur. Toți avem o familie, toți avem prieteni, cunoștințe, oameni care ne admiră sau ne plac într-un fel sau altul și din generațiile noi, copii care și-ar dori să ne urmeze modelul, să le dăm ce să aibă de urmat din triada luminoasă, să le dăm șansa și speranța zilei de mâine, pentru că ține doar de noi și de alegerile noastre. Iar dacă noi putem și le arătăm și lor că se poate, vor avea și încredere să facă ceva mai bun. Și așa cum spuneau umaniștii, încrederea în potențial și în dorința omului de a crește și a se dezvolta. Cred că este mai mult decât atât. Cred că este și o responsabilitate să le dăm o șansă celor care încă n-au descoperit-o, că o au. Și se poate, chiar se poate. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.